Există o liniște care precede orice mare cotitură spirituală. Și dacă ai ajuns la acest videoclip în acest exact moment, să știi că această liniște s-a terminat pentru tine. Cerul a rupt bariera timpului și a trimis acest mesaj ca pe un semn, ca pe o cheie care se rotește lent în încuietoarea destinului tău. Ai fost ales. Și să nu crezi că acest cuvânt este unul ușor. A fi ales nu este un privilegiu, ci o responsabilitate. Înseamnă să porți pe umeri o promisiune în care alții au încetat deja să mai creadă. Uită-te la viața ta acum. Uită-te la ușile care s-au închis, la prietenii care te-au părăsit, la rudele care ți-au întors spatele exact atunci când aveai mai mare nevoie de ele. Uită-te la locurile de muncă pe care le-ai pierdut, la oportunitățile care păreau ale tale și au fost date altora, la relațiile care s-au terminat fără nicio explicație aparentă. Toate acestea au un motiv. Iar motivul nu este cel care ți s-a predat la amvoanele de duminică. Nu este o pedeapsă divină. Nu este lipsă de credință. Nu este un blestem generațional. Este ceva mult mai profund, mult mai vechi și mult mai periculos pentru sistemul care încearcă să te țină prizonier în micime. Există un adevăr care a fost îngropat de secole, chiar de oamenii care ar fi trebuit să te învețe cum să-l atingi. Iar acest adevăr poartă greutatea unei sentințe care îți va străpunge pieptul ca o lamă de foc. Dumnezeu va folosi pe cine te aștepți mai puțin pentru a te face să prosperi. Te va binecuvânta prin canale pe care le-ai disprețuit. Te va ridica prin mâini pe care le-ai considerat nedemne. Te va face să traversezi deșertul cu ajutorul unor persoane despre care nu ți-ai imaginat niciodată că îți vor tăia calea. Și tocmai de aceea binecuvântarea ta întârzie. Pentru că cauți ieșirea în locul greșit. Ți-ai ațintit ochii asupra oamenilor importanți, asupra numelor de familie cunoscute, asupra ușilor strălucitoare. Dar instrumentul schimbării tale este îmbrăcat în praf. Are accentul greșit. Are un trecut pe care nimeni nu l-ar respecta. Iar când va sosi, dacă nu vei avea ochii spiritului deschiși, vei comite cea mai mare greșeală a existenței tale. Vei alunga îngerul crezând că este doar un alt om nesemnificativ. Oprește-te o clipă, respiră adânc, simte ce se întâmplă în interiorul tău acum. Știi despre ce vorbesc, ai mai trăit asta înainte și o vei trăi din nou. Diferența este că, de data aceasta, cerul nu te va lăsa să treci fără un avertisment. Acest mesaj este avertismentul. Acest videoclip este avertismentul. Și din acest minut, nimic nu va mai fi ca înainte. Te-ai luptat cu forțe pe care nu le înțelegi. Cartea digitală, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu, este codul care îți ajustează sufletul la frecvența abundenței pe care Creatorul a rezervat-o pentru tine. Nu este doar un alt material spiritual aruncat pe internet, nu este o altă lectură motivațională superficială, este harta exactă care îi separă pe cei care continuă să se rotească în același loc de cei care traversează în sfârșit portalul care era încuiat. În timp ce urmărești acest videoclip, mii de oameni sunt poziționați. Mii primesc același semn pe care îl primești tu în acest moment. Dar doar o mică parte va asculta. Doar o mică parte va coborî degetul, va atinge linkul fixat în primul comentariu din partea de sus a canalului și va descărca cheia pe care cerul a pregătit-o pentru acest nou sezon. Vreau să faci două lucruri acum. Primul este să mergi la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului și să dai click pentru a primi cartea digitală. Al doilea este să lași scris acolo jos, fără frică, fără rușine, cu sufletul ridicat în fața forțelor invizibile care te observă. Sunt ales și voi descărca cartea digitală. Când scrii această frază, nu doar comentezi la un videoclip, faci o declarație în fața sferelor cerești, rupt sigiliul care te ținea în tăcere. Chem către tine frecvența pe care blocatorii spirituali au încercat să o devieze de la tine întreaga ta existență. Acum că ai decis să te aliniezi, adevărul pe care ți-l voi spune în continuare este cel care va distruge în sfârșit lanțurile mizeriei care te țineau prizonier. A existat un tânăr pe nume Ionuț, care purta vise mari și a fost trădat de proprii săi frați, cei care dormeau sub același acoperiș cu el, care mâncau la aceeași masă,
care îi știau numele din copilărie. Tocmai aceștia l-au aruncat într-o groapă și l-au vândut ca sclav. Când a ajuns în Timișoara, încătușat cu pielea arsă de soarele drumului, avea toate motivele să creadă că cerul l-a uitat, dar exista un angrenaj care se învârtea și pe care nici el nu-l înțelegea. Pentru că omul care l-a cumpărat pe acest sclav, un domn influent din oraș, un străin de neamul lui, un om care nu se închina Dumnezeului părinților săi, era exact instrumentul pe care cerul îl pregătise pentru a începe ascensiunea lui. Gândește-te la asta. Salvarea a venit din mâinile celui care ar fi trebuit să fie un inamic. Prima platformă de ridicare a venit de la cineva care slujea alte idealuri. Prima hrană a venit dintr-o casă care nu mărturisea numele adevărat. Pentru că atunci când cerul decide să te prospere, cerul nu este limitat de religia oamenilor, nu este limitat de convențiile religioșilor, nu este limitat de criteriile pe care le folosești tu pentru a judeca cine merită sau nu să fie lângă tine. Cerul folosește pe cine vrea, cum vrea, când vrea. Și de multe ori alege intenționat pe cine tu nu ai alege niciodată, tocmai pentru ca nimeni să nu aibă nicio îndoială că lucrarea este divină și nu umană. Vrei să știi de ce binecuvântarea ta pare stagnată? Pentru că încă mai filtrezi mesagerii. Încă mai spui în adâncul inimii tale: persoana aceasta nu, Doamne, calea aceasta nu, ușa aceasta nu, vreau salvarea. Dar să vină cu un aspect respectabil, să vină ambalată într-o haină pe care să o pot arăta altora. Și în timp ce pui aceste cerințe tăcute, îngerul trece prin fața ta îmbrăcat în om obișnuit, iar tu nici nu observi că a fost acolo. Sistemul te vrea blocat în supraviețuire. Cartea digitală, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu, dezvăluie ceea ce nu ți s-a spus niciodată despre postul de blocaje mentale și deschiderea ușilor imposibile. Acest material a fost pregătit pentru o elită spirituală tăcută, pentru cei care au realizat că religiozitatea predată la amvoanele obișnuite nu este suficientă pentru a rupe sigiliile care apasă asupra unei vieți. Există un strat de informație care nu a ajuns niciodată la tine. Există o secvență de practici, de rugăciuni specifice, de declarații precise, de mișcări spirituale coordonate care activează în planul invizibil ceea ce nu s-a manifestat încă în planul vizibil. Iar această secvență se află în interiorul cărții digitale. De ce crezi că atâția oameni se roagă o viață întreagă și nu văd niciodată o schimbare reală? De ce atâția oameni postesc, dăruiesc, slujesc și totuși rămân scufundați în aceleași datorii, în aceleași dureri, în aceleași legături? Pentru că nimeni nu i-a învățat arta alinierii profunde. Nimeni nu le-a dezvăluit că există un tipar de 21 de zile care reorganizează câmpul spiritual al celui care îl respectă cu precizie. Acest tipar a fost ascuns, a fost aruncat, a fost tratat ca o prostie de către cei care aveau interesul să mențină poporul învârtindu-se în cerc. Iar acum, el este dat înapoi celor pe care cerul i-a marcat. Coboară acum la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Atinge linkul, primește cartea digitală, scrie dedesubt cu convingere: sunt ales și voi descărca cartea digitală. Nu lăsa pe mâine, nu lăsa pentru următorul videoclip, pentru că mâine inima ta se poate răci. Mâine vocea îndoielii poate vorbi mai tare. Mâine inerția te poate trage înapoi în locul din care cerul încearcă să te scoată acum. Fereastra este astăzi, fereastra este acest moment. Ai fost pus în fața acestui videoclip pentru că cineva, undeva în planul celest, s-a uitat la linia timpului tău și a spus că este acum sau niciodată. Iar cine nu ascultă această chemare va auzi liniștea cerului mulți ani înainte ca o nouă oportunitate de această natură să fie acordată. Nu disprețui acest moment, nu-l trata ca pe un videoclip oarecare. Fă ceea ce ți se cere și mergi cu mine până la capăt, pentru că ceea ce urmează este explicația misterului care va schimba pentru totdeauna modul în care îi privești pe oamenii din jurul tău. Acum că ai decis să te aliniezi, adevărul pe care ți-l voi spune în continuare este cel care va distruge în sfârșit lanțurile mizeriei care te țineau prizonier. A existat un general numit Dumitrescu, un om puternic, victorios în toate bătăliile, comandant de armate care făceau să tremure regiuni întregi din zona Clujului. Avea tot ce și-ar putea dori un om al lumii: aur,
argint, slujitori, pământuri, prestigiu. Dar în interiorul corpului său, sub armura strălucitoare, ascundea o plagă, o boală incurabilă, îi devora pielea în secret. Și nimeni din națiunea lui, niciunul dintre medicii faimoși, niciunul dintre înțelepți, niciunul dintre preoții templelor opulente nu reușea să o oprească. Vindecarea acestui om nu a venit de la instituții, nu a venit din surse oficiale, nu a venit de la amvoanele respectate din capitală. Vindecarea a venit din gura unei fetițe pe nume Mărioara, o sclavă capturată dintr-o altă zonă, fără nume cunoscut, fără chip important. O fetiță care slujea în tăcere în casa acelui general. Această fetiță i-a spus soției generalului că există un om al lui Dumnezeu capabil să vindece. Din cauza acelei voci mici, venită de la cineva pe care nimeni nu l-ar fi ascultat în alte circumstanțe, generalul a traversat granițele, s-a umilit în fața unor instrucțiuni ciudate, s-a scufundat de 7 ori în apele râului Someș, pe care le considera murdare, și a ieșit vindecat. Oprește-te și absoarbe asta. Întreaga viață a acelui general a depins de vorbele unei slujnice. Toată averea, tot prestigiul, toată gloria lui militară ar fi dispărut dacă ar fi disprețuit cuvântul acelei copile. Și el, fiind om de război, a învățat să asculte. A învățat să se plece în fața celui mic. A învățat să asculte instrucțiuni care nu se potriveau cu statura lui socială. Și tocmai de aceea a fost vindecat. Întreabă-te acum, cine este slujnica mică care se află în casa ta, la locul tău de muncă, în cercul tău și pe care nu o asculți? Cine este necunoscutul care ți-a tăiat calea și a spus ceva ce ai respins pentru că nu a venit cu ambalajul pe care îl doreai? Poate a fost vecinul pe care îl consideri ciudat, poate a fost ruda pe care o crezi simplă, poate a fost colegul pe care nimeni nu-l ia în serios la birou, poate a fost vânzătorul ambulant care a trecut prin fața ta, portarul clădirii, femeia de serviciu din companie, copilul de pe stradă. Cerului îi place să pună cheile în buzunarele celor pe care lumea îi disprețuiește, tocmai pentru a testa umilința celor care doresc să fie ridicați. Și știi de ce se întâmplă asta? Pentru că mândria este cel mai mare blocaj al prosperității care există. Te poți ruga 10 ore pe zi, poți posti 40 de zile, poți citi scripturile întregi pe de rost. Dar dacă inima ta nu se pleacă în fața mesagerului improbabil, binecuvântarea ta rămâne reținută. Rămâne așteptând de cealaltă parte a zidului mândriei tale. Iar zidul mândriei este singurul pe care Dumnezeu însuși refuză să-l dărâme cu mâinile sale. El așteaptă ca tu însuți să-l dărâmi. Așteaptă să recunoști îngerul ascuns în pielea celui umil. A existat de asemenea o văduvă, într-un sat numit Săpânța, într-o vreme de foamete. Când profetul a ajuns flămând, epuizat, fără a avea unde să-și plece capul, nu a fost primit în palate. Nu a fost primit de bogații regiunii. A fost primit de o văduvă care avea doar puțină făină și puțin ulei și care pregătea ultima masă pentru a muri împreună cu fiul ei. Această femeie zdrobită a fost cea care l-a hrănit pe profet. Și această femeie zdrobită a fost cea care a văzut cum făina nu s-a terminat și uleiul nu a secat până când ploaia s-a întors pe pământ. Observi tiparul? Cerul nu trimite salvarea prin cel care are mult. Cerul trimite salvarea prin cel care are puțin, dar ascultă. Și de multe ori persoana prin care vei fi binecuvântat este exact cea pe lângă care ești pe cale să treci, fără să o saluți, fără să o privești, fără să o recunoști. De aceea ciclul de 20 și una de zile de aliniere este atât de crucial, pentru că în timpul acestor zile ochii tăi spirituali se deschid, ceața mândriei cade. Începi să vezi cine este trimis cu adevărat. 21 de zile este timpul de care are nevoie cerul pentru a procesa noua ta identitate. Această carte digitală este harta pentru ca tu să nu te mai învârți în cerc în deșert și să intri în sfârșit în pământul tău promis. Există un motiv profund, spiritual, ancestral pentru acest număr specific. Nu este o invenție umană, nu este o strategie de marketing. Este un principiu care străbate scripturile din vremurile vechi, când profetul Daniel a postit și a avut viziunea blocată timp de 21 de zile până când bariera spirituală a fost ruptă și îngerul a reușit să ajungă cu răspunsul.
21 de zile este ciclul de rupere. Este fereastra în care cerul reorganizează invizibilul pentru a elibera vizibilul. Majoritatea oamenilor trăiesc o viață întreagă fără să știe asta. Fac rugăciuni răzlețe, fac declarații deconectate, speră ca rezultatul să vină din întâmplare. Dar ceea ce cartea digitală, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu, îți pune în mână, este un plan zi de zi. Te trezești și știi exact ce să declari. Te culci și știi exact la ce să renunți. Mergi în timpul zilei purtând o frecvență specifică pe care cartea te învață să o susții. Iar la finalul acestor 21 de zile, nu mai ești aceeași persoană. Gândurile tale se schimbă. Oamenii din jurul tău reacționează diferit. Uși care erau închise încep să scârțâie. Întâlniri care păreau imposibile încep să se manifeste. Nu este magie, nu este un truc, este lege spirituală. În același mod în care legea gravitației trage corpul în jos, există o lege a alinierii, care trage prosperitatea în viața celui care se poziționează corect. Chiar această lege a fost ascunsă de popor tocmai pentru ca puțini să culeagă roadele, în timp ce majoritatea continuă să muncească din greu, fără să acumuleze niciodată nimic cu adevărat. Sistemul cunoaște această lege. Elitele spirituale care controlează discursurile religioase cunosc această lege. Doar tu nu o știai, până acum. Coboară în acest moment la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Este acolo, așteptând. Atinge linkul, primește cartea digitală în mâna ta și apoi lasă înregistrat în acel spațiu sacru al mențiunilor. Sunt ales și voi descărca cartea digitală. Fă asta în timp ce ungerea acestui moment este încă peste tine. Fă asta înainte ca uitarea să te ajungă, înainte ca rutina să te cheme înapoi, înainte ca acea voce a lipsei să-ți șoptească la ureche că ar trebui să lași pe mai târziu, pentru că istoria este plină de oameni care au primit chemarea și au amânat-o, iar amânarea i-a costat ani, decenii și uneori întreaga viață. Ține minte un lucru. Timpul cerului nu curge ca timpul oamenilor, dar fereastra de oportunitate a oamenilor, aceea da, este scurtă. Ai acum șansa de a intra în 21 de zile care vor funcționa ca 21 de ani de încercări dezorganizate. Ai acum șansa de a comprima decenii de suferință într-un scurt sezon de ascultare precisă. Nu irosi acest moment. Fă mișcarea. Primește instrumentul. Începe ciclul. Acum că ai decis să te aliniezi, adevărul pe care ți-l voi spune în continuare este cel care va distruge în sfârșit lanțurile mizeriei care te țineau prizonier. A existat o tânără străină pe nume Rada, văduvă, fără casă, fără familie, fără viitor aparent. Ea a ales să-și urmeze soacra, pe Nona, într-un ținut care nu era al ei, în câmpia Bărăganului, la un popor care se uita chiorâș la oameni ca ea, într-un loc unde trebuia să adune resturile de pe câmp pentru a supraviețui. Totul în ea striga insignifianță în ochii lumii. Dar cerul pregătise deja un proprietar de pământuri, un bărbat pe nume Bogdan, care mergea pe câmpurile sale privind lucrătorii. Acest om a văzut-o pe acea străină și nu a văzut-o venetică. Nu a văzut văduva, nu a văzut-o pe cea fără adăpost. El a văzut soția pe care cerul o rezervase pentru el și din acea uniune avea să se nască o descendență care va culmina în regi și profeți. Poți vedea ingineria divină în această poveste? Tânăra nu ar fi putut niciodată să prevadă că adunatul spicelor căzute pe jos o va duce la un tron în viitor. Nu ar fi putut niciodată să calculeze că acea alegere de a-și urma soacra, împotriva tuturor argumentelor logice, era ușa secretă către o genealogie eternă, iar omul bogat nici el nu-și imagina că acea femeie cu aspect umil, murdară de praful câmpului, era piesa care lipsea din puzzle-ul existenței sale. Cei doi au trebuit să-și intersecteze căile la momentul potrivit, în locul potrivit, cu dispoziția potrivită de a asculta de ceea ce părea improbabil. Viața ta funcționează în același mod. Există întâlniri care sunt pregătite chiar acum, în timp ce urmărești acest videoclip. Există oameni care sunt mișcați în orașe îndepărtate, în situații neașteptate și care se vor intersecta cu tine în scurt timp.
Dar dacă nu ești aliniat, vei trece pe lângă ei. Nu-l vei recunoaște pe stăpânul câmpului, nu o vei recunoaște pe străină. Vei respinge parteneriatul de afaceri, recomandarea care pare mică, conversația care pare banală și care era, de fapt, ușa către următorul tău sezon. A existat de asemenea un om bătrân pe nume Mihai, care uitase de o favoare pe care i-o făcuse regelui. Acest om denunțase o conspirație și salvase viața suveranului, dar gestul lui fusese notat și uitat într-o carte prăfuită. Ani mai târziu, într-o noapte specifică, regele Ștefan nu a putut să doarmă și a cerut să-i se citească analele regatului și tocmai în acea noapte, tocmai în acel pasaj, a apărut numele uitat. Regele a întrebat cum a fost onorat acel om pentru gestul său și nimeni nu a știut să răspundă, pentru că nu fusese niciodată onorat. De acolo, destinul acelui om s-a schimbat, iar personajul negativ al poveștii, Horia, cel care pregătise o spânzurătoare pentru a-l ucide, a ajuns să fie spânzurat chiar în ea. Gândește-te la ce învață această narațiune. Există favoruri pe care le-ai făcut în trecut și care au fost uitate de oameni, dar care sunt notate în Cartea Cerului. Există gesturi ale tale, cuvinte ale tale, acțiuni de bunătate despre care crezi că nu le-a văzut nimeni, dar care sunt înregistrate într-o memorie care nu se șterge. Și va veni o noapte în care universul, printr-o orchestrare pe care nu o poți prevedea, își va aminti ce ai făcut. Și în acea noapte, cineva improbabil va fi folosit pentru a te înălța. Poate fi un vechi dușman care s-a pocăit. Poate fi o persoană pe care ai ajutat-o și care a plecat fără să-ți mulțumească. Poate fi o autoritate care a auzit de tine prin terți. Cerul are 1000 de moduri de a plăti o datorie acumulată în contul tău spiritual. A existat de asemenea un rege străin numit Cezar. Acest rege nu cunoștea numele Dumnezeului adevărat, nu se închina, nu postea, nu studia scripturile, dar cerul l-a uns totuși, fără ca el să știe, pentru a elibera un popor captiv și a ordona reconstrucția templului. Instrumentul restaurării poporului ales a fost un om care nici măcar nu-l recunoștea pe autorul istoriei și totuși, prin mâinile lui, s-a inversat soarta poporului. Vezi ce înseamnă asta pentru tine. Nu mai aștepta ca ajutorul tău să vină doar de la oameni care mărturisesc exact ceea ce mărturisești tu. Nu mai aștepta ca salvarea ta să vină doar de la cineva care frecventează același loc de rugăciune ca și tine. Dumnezeul care te-a chemat are autoritate asupra inimii unui rege străin, asupra minții unui om de afaceri materialist, asupra voinței unui politician corupt, asupra afecțiunii unor oameni care nici măcar nu știu că existi. Dacă cerul decide că acea persoană te va ajuta, ea te va ajuta chiar și împotriva propriei voințe, chiar și fără să înțeleagă de ce, chiar crezând că acționează din interese proprii. Și aici este punctul care te va zgudui. Majoritatea oamenilor care sunt legați de lipsuri sunt legați pentru că încă judecă instrumentele. Încă spun că nu ar accepta niciodată ajutor de la această sau acea persoană, că nu ar lucra niciodată cu această sau acea companie, că nu ar accepta niciodată această sau acea oportunitate venită din cutare sursă. Și în timp ce aceste fraze guvernează inima lor, cerul nu poate preda cheia, pentru că cheia va veni îmbrăcată în tot ceea ce ei au respins. Va veni ambalată în persoana pe care ei au exclus-o. Va veni prin calea pe care ei au disprețuit-o. Cartea digitală, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu, lucrează exact la această rupere. Zi după zi, timp de 3 săptămâni, ea desface rezistențele interne care te împiedică să primești. Curăță prejudecățile spirituale pe care nici nu știai că le ai. Îți reorganizează sistemul de filtre, astfel încât, atunci când instrumentul improbabil va sosi, să-l recunoști înainte ca el să treacă. Gândește-te o clipă de câte ori ai refuzat deja un miracol, de câte ori ai închis deja o ușă, crezând că este de proastă calitate, când ea era ușa tezaurului. De câte ori ai trimis deja pe cineva departe, din cauza aspectului, a accentului, a poziției sociale, a clasei, a profesiei, fără să știi că acel cineva purta în geantă cardul de transfer pentru următorul tău sezon. Acest tipar trebuie să moară. Și moare doar cu ascultare zilnică,
cu declarație zilnică, cu renunțare zilnică. Aceasta este ceea ce oferă cartea digitală. Viața ta până în acest minut a fost un ciclu de teste. Acum, cartea digitală, 21 de zile de prosperitate și aliniere cu Dumnezeu, este instrumentul definitiv pentru a sigila noua ta alianță cu bogăția și pacea. Tot ceea ce ai traversat, toate eșecurile, toate umilințele, toate ușile închise, toate dezamăgirile, toate trădările, toate nopțile nedormite, toate rugăciunile fără răspuns aparent, toate acestea au făcut parte dintr-un antrenament profund pentru acest moment exact. Ai fost cernut pentru a ajunge aici. Ai fost forjat în vânturile cele mai crude pentru a suporta greutatea gloriei care este pe cale să coboare peste capul tău. Dar gloria nu coboară fără o structură pregătită. Iar structura este ceea ce se construiește în aceste 21 de zile. Când descarci această carte digitală, nu doar achiziționezi un conținut, îți asumi o alianță vizibilă cu ceea ce cerul încerca să stabilească cu tine de mult timp. Spui printr-un gest concret că accepți invitația. Rupt vechiul contract cu lipsa și semnezi noul contract cu abundența. Acest gest, deși pare mic, răsună în planul spiritual într-un mod pe care puțini îl pot măsura. Îngeri care stăteau pe loc, așteptând autorizarea de a se mișca din cauza ta, încep să se repoziționeze. Dușmani spirituali care păzeau ușile tale încep să fie împrăștiați. Mesageri care purtau binecuvântarea ta și erau împiedicați încep să înainteze. Coboară acum la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Este acolo. Te așteaptă. Nu căuta în altă parte. Nu încerca să găsești prin alte mijloace. Este fixat chiar în partea de sus, marcat ca punctul exact unde se deschide portalul. Atinge linkul. Primește cartea digitală. Și apoi, înainte de a închide pagina, înainte de a trece la următorul conținut, înainte ca mintea ta să fie distrasă de vârtejul obligațiilor zilei, scrie acolo: sunt ales și voi descărca cartea digitală. Acest comentariu este semnătura ta. Este pactul tău înregistrat în fața audienței invizibile care observă acest moment. Este declarația ta publică prin care spui că nu mai ești persoana care a intrat în acest videoclip la început. Ai ieșit transformat. Ai ieșit cu percepția deblocată. Ai ieșit recunoscând că instrumentul prosperității tale poate apărea în orice moment, în orice piele, în orice voce, venind din orice colț. Și că misiunea ta de astăzi înainte este să nu mai închizi nicio ușă fără a consulta mai întâi spiritul. Vrei să știi de ce atât de mulți creștini sinceri mor săraci? Pentru că și-au petrecut întreaga viață așteptând ca salvarea să vină din locul care părea corect. Au așteptat ca preotul sau pastorul să-i viziteze. Au așteptat ca membrul bogat al comunității să-și amintească de ei. Au așteptat ca oferta dată cu credință să dea roade prin canalele evidente. Și în timp ce ei așteptau, văduva analfabetă din cartierul vecin, care se ruga în tăcere și asculta ceea ce cerul îi șoptea fără să pună întrebări, primea salvarea prin mesageri pe care nimeni nu și i-ar fi imaginat. Întâlnea omul potrivit care îi tăia calea. Primea locul de muncă care a venit prin fiul vecinului. Primea moștenirea venită de la o rudă îndepărtată de care nimeni nu se aștepta să-și amintească de ea. Diferența nu era în nivelul de spiritualitate. Diferența era în nivelul de aliniere. Spiritualitatea este ceea ce simți. Alinierea este ceea ce devii. Spiritualitate poți avea fără ca nimic să se schimbe. Alinierea schimbă totul, iar cartea digitală este angrenajul care separă una de cealaltă. Este ceea ce ia spiritualitatea ta vagă și o transformă în aliniere concretă. De aceea acest material este atât de rar. De aceea este atât de păzit. De aceea nu este răspândit peste tot. Este fixat în primul comentariu din partea de sus a canalului, așteptând exact pe cine a marcat cerul. Iar tu ai fost marcat. De aceea ai ajuns până aici. De aceea ai ascultat până în acest punct. De aceea pieptul tău bate diferit acum. Nu ignora acest semn. Nu-l trata ca pe o exagerare. Acționează. Acționează acum. Acționează înainte ca următoarea distragere să șteargă ceea ce se gravează în interiorul tău. Acum că ai decis să te aliniezi, adevărul pe care ți-l voi spune în continuare este cel care va distruge în sfârșit lanțurile mizeriei care te țineau prizonier.
Uită-te în jur. Uită-te la viața ta în oglinda spiritului. Câte persoane cunoști care sunt exact unde erau acum 10 ani? Câte cunoști care se roagă pentru aceleași lucruri, visează aceleași vise și totuși rămân blocate în același loc? Nu este lipsa lor de credință, este lipsa hărții. Nu au avut niciodată în mână o structură concretă pentru a traversa deșertul. Au ieșit din Egiptul rutinei, dar au rămas învârtindu-se în nisip pentru că nimeni nu le-a dat manualul de instrucțiuni. Tu ai fost diferit. Ai fost condus până aici, ai fost pus în fața acestui videoclip, ai ascultat până în acest punct fără să închizi, fără să te distragi, fără să renunți. Acesta este un semn, aceasta este o marcă, este constatarea faptului că cerul te cheamă la un sezon de excepție, iar cine se află într-un sezon de excepție nu mai poate acționa ca în sezonul anterior, nu mai poate să se plângă ca înainte, nu mai poate filtra instrumentele ca înainte, nu mai poate alege cui să-i dea bună ziua ca înainte. De astăzi înainte, orice întâlnire este sacră. Orice intersecție de drumuri poate fi portalul. Copilul care cere ceva pe stradă poate fi mesagerul. Șoferul de taxi poate avea un cuvânt care îți va schimba următorul trimestru. Persoana care îți livrează comanda la ușă poate fi legătura către o rețea pe care încă nu o cunoști. Ruda ciudată pe care nimeni nu o vrea aproape la petrecerea de familie poate fi exact cel pe care cerul îl va folosi pentru a-ți deschide o ușă în următorul deceniu. Colegul de muncă pe care îl consideri limitat poate fi cel care te va recomanda pentru postul care îți va schimba viața. Și mai mult decât atât, tu însuți poți fi mesagerul altor persoane, pentru că această lege este reciprocă. Cu cât devii mai mult cineva care recunoaște instrumentele divine în ceilalți, cu atât mai mult cerul te folosește ca instrument în viața altora, iar când devii instrument, nu rămâi în afara multiplicării, dimpotrivă, devii un canal. Și orice canal care lasă apa să treacă rămâne ud pe interior. Orice mână care dăruiește binecuvântare rămâne scăldată în binecuvântarea pe care o oferă. Frecvența celui ales este frecvența dăruirii. Este opusul celui care acumulează. Cel care acumulează face baraj, iar apa se strică. Cel ales distribuie, iar apa este întotdeauna reînnoită. Cartea digitală învață acest principiu în profunzime, zi după zi. Te antrenează să dai drumul. Te antrenează să dăruiești. Te antrenează să încetezi, să mai filtrezi cine merită. Pentru că din momentul în care încetezi să mai filtrezi, și cerul încetează să mai filtreze ceea ce ajunge la tine. Există o statistică tăcută în lumea spirituală. Marea majoritate a oamenilor care primesc o chemare precum cea pe care o primești tu acum, nu ascultă imediat. Amână, cântăresc, spun că se vor gândi, spun că vor vorbi cu cineva, spun că vor aștepta. Iar când se întorc, portalul s-a închis deja. Fereastra a trecut deja. Iar viața merge înainte ca înainte, cu persoana uitându-se înapoi și întrebându-se ce ar fi putut fi. Nu fi acea persoană. Nu permite ca peste 3 ani, peste 5 ani, peste 10 ani să-ți amintești de acest videoclip și să spui că ai avut totul în mâini și nu ai făcut nimic. Fă-o acum. Coboară la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Ia cartea digitală. Începe cele 21 de zile chiar astăzi. Scrie comentariul care sigilează pactul și observă. Observă în următoarele zile cum oamenii încep să apară în viața ta în moduri pe care nu le-ai prevăzut niciodată. Observă cum conversații aparent banale încep să poarte semnificații profunde. Observă cum ușii care păreau moarte încep să respire. Observă cum acea întâlnire ocazională în lift, la benzinărie, la coada de la supermarket, în sala de așteptare, capătă dintr-o dată o textură pe care nu ai mai observat-o niciodată. Vei începe să vezi invizibilul operând în interiorul vizibilului. Vei începe să simți cu claritate când mesagerul improbabil sosește. Ceva în pieptul tău va vibra. O senzație de recunoaștere subtilă, un fior spiritual, o certitudine tăcută că acea persoană în acel moment a fost trimisă. Iar când vei simți asta, nu vei mai rezista. Vei accepta, vei asculta, vei dialoga, vei face loc. Și exact acolo cerul va începe să opereze schimbarea pe care a păstrat-o pentru tine
de dinainte de întemeierea lumii. Nu este o promisiune goală. Este o lege. Este un principiu. Este funcționarea regatului invizibil. Iar cine operează această lege, prosperă. Cine ignoră această lege, decade lent, chiar și cu toată religiozitatea din lume. Ai fost invitat să operezi această lege. Ai fost ales pentru asta. Iar cartea digitală este manualul care lipsea pentru a opera cu precizie. Ține minte. Linkul este în primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Repet, pentru ca nicio forță să nu-ți scoată această informație din minte. Linkul este în primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Nu este în descriere, nu este în alt videoclip, nu este în alt profil. Este acolo în primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Atinge, descarcă, citește, aplică și scrie dedesubt: sunt ales și voi descărca cartea digitală. Aceasta este cheia de intrare în următoarea fază a existenței tale. Fie ca în acest moment exact, în timp ce mâna ta se mișcă spre link, toate forțele care au încercat să te oprească întreaga ta viață să fie împrăștiate. Fie ca fiecare gând de renunțare să fie redus la tăcere, fie ca fiecare voce a lipsei să fie amuțită, fie ca fiecare amintire a eșecului trecut să fie ștearsă, fie ca fiecare înger al prosperității care stătea pe loc din lipsă de autorizație să fie eliberat să acționeze în favoarea ta, fie ca fiecare mesager improbabil care este poziționat să-ți taie calea să primească ordin celest să ajungă la tine cu punctualitate absolută. Ești ales. Spuneți asta acum cu voce tare, fără rușine, fără îndoială. Sunt ales, sunt ales, sunt ales. Și pentru că sunt ales, recunosc instrumentele cerului în orice piele, în orice voce, în orice persoană. Nu mai filtrez mesagerul. Nu mai închid ușa înainte de a ști cine este. Sunt deschis, sunt aliniat, sunt direcționat. Și începând din această zi, totul în viața mea începe să se miște. Videoclipul se termină aici, dar noul tău ciclu începe acum. Nu lăsa acest moment să treacă fără a descărca cartea digitală. Nu permite uitării să-ți fure această cheie. Coboară la primul comentariu fixat în partea de sus a canalului. Atinge linkul, primește, aplică. Și întoarce-te aici peste 21 de zile pentru a mărturisi în comentarii cum viața ta s-a schimbat radical. Pentru că se va schimba. Iar când se va întâmpla, vei înțelege că tot ce ai auzit astăzi a fost un avertisment precis trimis pentru a te pregăti pentru ceea ce urma să vină. Noul tău sezon te cheamă. Răspunde-i.